Bă, salutare oameni buni, ce faceți și bine v-am întâlnit la o nouă reacție. Adi ne-a propus și ne-a recomandat să încercăm canalul Fail Army datorită faptului că în primul episod de chestii funny a fost faină, dar na, știți, vă era dublat în română, ceea ce era bullshit. Bun, astăzi să reacționăm la un videoclip de la Fail Army. Hai să vedem ce avem aici. Țin minte că cred că în trecut am mai reacționat odată pe vechiul canal, dar nu sigur. Dar hai să intrăm să vedem despre ce este chestia asta. Here we go, guys. Einfach richtig eingekackt. Mamă, ce sal pe burtă! Ce frumos! Bă, le are omul, e acrobat. Păcat că a făcut baie în nămol. Băi, dar ci că nămolul e sănătos, las că nu e rău. Yeah! Oh god. Oh, shit! O dat cu arcada. Mamă, deci o dat, frate, cu arcada. Bă, deci eu, sincer să fiu, mi-e frică să merg drept pe o chestie atât de îngustă. Da, să merg cu bicicleta, aoleu. Ce că pe 2 secunde am zburat de pe biciclă. Mamă, dar îmi place că roata aia se vârte continuu, știi? Bă, deci... Oh... Bă! Ai de viața mea! Bă, o rupt trailerul în două, mă! Trailerul l-a rupt în două! Săracul a rămas acolo între alea. Bă, dar el nu a văzut semnale, că semnalele alege să aprind dinainte cu 1 minut, 2 să vină trenul. Doamne. Ori să fie grăbită ca tânciu și s-o băgat acolo și gen... Amin. Ori nu știu care a fost faza, dar... Semnalele alea oricum știu că se aprinde dinainte cu 1 minut, 2 să vină trenul. Deci n-ai cum să treci ca un tont. Doar dacă ești idiot și te grăbești. Mama e de groapă și ți l-a pus acolo. Bă, dar... De ce ai avea o groapă din asta la piscina? Adică... Poți să rup gâtul, piciorul, mai ales seara, că n-ai probabil lumină pe acolo. We got Ben. Ce râs avea aia. Că nu mai pot. Era să-și rupă piciorul și... No. Dar e funny. Versus Richmond Raceway. All he has to do is make it to that finish line right here and beat the car that's going all the way around. But we got the fans going crazy. Stai să înțeleg, ăsta trebuie să ajungă până la linia de finish. După aceea trebuie să se treacă cu acel kart de-a lungul acestei piste de curse. Sper că am înțeles bine faza, nu? Dar ceva îmi spune că nu o să reușească. Oh, we ready to see this. Ia, am Let's dreptate. get it. Ready. Set. Oi. Yo, come on, he coming. Come on, he's coming. Că nici măcar la linia de... Vai de viața mea, bă! E de apreciat faptul că omul chiar vrea să facă sport, adică la tonele care le are e ok. Dar cum naiba să faci un fel de challenge când treci tu mașina de karts până ajungi tu la start? Oarecum ori termina la egalitate, bă, dar vă dați seama că aia au fost dus roată și... Aia, mama mia! Deci ăsta cred că îl întrece și un copil de 2 ani care fuge. Dacă poate să fugă, dar cred că și dacă mere pe târâși pe burtă, copilul îl întrece. El e gata, mă, el e gata. Chemați ambulanță direct, ce mai? You lost, bro. How did you lose, bro? All you had to do was cross this. Oh, pierdut că nu trec cu linia de sosire. Oh, săraca bătrânică.
E fac că se distrează bătâna și la anii ăștia e super. Ce fericită-i. Oh! Bă, ce doamne face ăsta? Mă, știi ce cred că se întâmpla acolo? Vă spun eu ce s-a întâmplat. Ori a fost o petrecere sau urma să fie o petrecere și ăștia gen aranjat pe acolo și probabil a venit o furtună, că de câte am văzut era și norat. Dacă ridici un cord și chestii de genul ăsta, cord de petrecere de ăsta, pe nu verifici și tu metri, o să vezi cum o să fie vremea, adică pe bune, ridici un cord și gen ce te aștepți să stai picioare, în vedere că n-are gen pereți stabil, normal, vântul intră pe sub ea, o ridică și se duce. Fii, iar ia de cord. Oh, păi stai. Deci vine ăsta. Aoleu. Aoleu, ce-o dat, bam, eu zbura roata la asta sau ce naiba? Și au vrut în brațe. Holy crap, dude. Lu dă pe tată s-o. Ce serios era tată s acolo, mă? Mă distrug! Ceva de genul. Aia e ceară, mă, sau ce e aia? Îi pilează la supraț. Ai, Doamne! Asta n-a auzit de bic? De... Bă, tu știi ce doare cu chestia aia? N-am încercat, ia, stai așa să... Dar mă gândesc că doare, adică se vede pe ea că e lipicioasă, e... Doamne, n-aș face așa ceva nici dacă m-ai pușcat. Dar îmi place că pe ea o doare, dar și râde în același timp, nu? Absolut epic să ți-i spui plăcerile, chiar dacă te doare. Bă, stai că ea își face asta cu mâna ei. Ai. Ioi. Înseamnă că îi place să sufere, ce mai? Ai, ce cior drăguț a făcut. Ai, da prost ești. Ce vreau să se creadă? Nu știu, Bruce Lee sau ce? O să sară în lateral, ce vreau să facă? Dar îmi place, auziți efectiv cum i-o pârâit, frate, coloana. Genial de prost să faci chestia asta, sincer. Zic, bă, nu mai încercați prostiile astea dacă n-ați făcut niciodată salturi de genul, că riscați să intrați ca un crotile în puii mei. Și după câte văd, cred că s-ar putea să fie pe la noi. Ați auzit cum a făcut? Căc! Ba, nu e la noi, Doamne, mulțumesc. E râde ca prostă, frate, dar putea să rămână într-o scaun crotile din cauza prostiei sale. Putea. Că ce? Că l-o... Doamne, prost ești. Oh, bă, dar cum a picat ăsta, mă? Cum poți să pite pe o trotinetă, mă? O pus frână cu piciorul. Și cu ălalalt odată roată. Doamne, ferească Dumnezeu. Tim, It's still there, you Mamă, altul cu o idee excepțională.
De ce să nu ne epilăm în nas cu ceară, frate? Și cu un bețișor descărpinat în urechi. Cu vată chiar. Doamne, de unde vă vin ideile, frate? Bă, mă simt norocos că sunt atât de deștept încât să nu fac așa. Oh, săracile ouțe, Dumnezeu să le ierte. Rip ouă. El mai și râde ca prostul. Mamă, aș vrea și eu, sincer, să fiu, dacă Doamne ferește se întâmplă, după ce mă lovesc foarte grav, să și râd ca prostul. Ar fi genial. Uite doggy. Păi frate, îi ador la clip cu ouțe, frate. Bă, dacă e în al treilea clip cu ouțe, mă duc și încep să beau pe bere, bă. Fără alcool, ați înțeles? I have no browns. Ci că nu are sprâncene. Păi eu văd acolo o dâră de sprâncene. Să vezi că și-o tăiat proasta sprâncenele. I have no brows, if you can see. So we're gonna do these two. Holy crap, dude! This is left and this one's right. Seems good. Stamp it. Ce dracu face, mă? That. And then we're gonna put it, I gotta find my eyebrow. Stamp it on. Bă, și mult. Și-o lipim, mă, sprâncene, ce dracu? Apropo, fetele, să spuneți și mie ce e asta? Gen, e un fel de culoare care își pune pe buretele ăla și atunci când își pune pe sprâncene, efectiv rămâne culoarea aia și gen îi dă formă de sprâncene? Pardon! Nu folosesc. Amele sunt naturale, uite, sunt naturale, frumos. I don't think Nu cred that's gonna work. că o să meargă. Try this one. Să mor tu. Te-ai gândit mult la faza asta. Mamă! Bă! Deci de acum înainte, fraților, puteți să vă tăiați sprâncenele. Bă, să nu fi le tăiați. Că le puteți ștampila cu culoare. Mamă! Câtă ingeniozitate! Einstein ar fi foarte invidios pe voi. I hope that helped, and I hope that nobody buys 30-second brow. Hai, mă, dar ce n-aș stă să fac banii la cec? Ioi! Mamă, ce-a fost aia, mă? Și o pârlă, o picat și o pârlă din copac. I am sharing my precious liquid. Coca-Cola! Ai, a aruncat metosa de Coca-Cola! Mamă, băga piciorul laptop. Lase la fi, nu mai ditezi nimic. Oh, the next shit, dude. Oh, no. Mamă, ce se scurge sucul din laptopul ăla, bă, frate, zici că e piscină arteziană. Mamă, și pune mâna pe el. Deci fii atent. Stă fata cu sucul în mână, vine și aruncă un mentosan în el și zici că nu mă aștepta să se întâmple asta. Păi, la spurară, bă, ca fântână arteziană, pe ce te aștepți să se întâmple? Adică știa că se întâmplă asta, adică altfel nu o făcea, nu? Bine, au încercat să se scoată, că altfel vă spun eu că nu mai făcea nevastă sa nici mâncare, nu mai călca nimica și dădea un picior afară de casă, știi? Bă, câți metri sărit ăsta în aer! Guys, I'm laughing hysterically because I got these cool like my brows. Bă, iar cu sprâncenele, like mă. temporary tattoo like eyebrows. Își tatuează sprâncenele cu eyebrows. Pentru față. Au eyebrows pentru față.
eyebrows pentru sprâncene, adică nu le pui, asta e fața. Aici, așa, și fruntea, da? Sprâncenele s-astea. Adică le pui pe față aici. For your face. And Pentru față. Tu. No, de acum înainte cumpăr și eu eyebrows din ăsta să-mi tatuez fața. Să fac numai sprâncene pe obraj, pe frunte, nu pe sprâncene, ok? these are great. Like, they look great and stuff. Like, I could color them in. But when you don't know how to apply things equally, you end Mamă, să vezi că asta ne arată cum trebuie să le aplici egal. Hai să învățăm, zic. Poate mă vedeți și pe mine în realitate cu sprâncenele tatuate. up like your eyebrows are not related. Oh my god. Mamă, zici că e punct și virgulă, frate. Adică e virgula aia de la... zici că este o virgulă așa mai țuguiată, coda, așa o leacă. Ioi. Ea ne învață lecții de cum să le spunem eyebrow. Holy crap, dude. Clar nu mai apelez la ea pentru cum să fac sprâncenele. Probabil să ajung ca ea, cu virgule în loc de sprâncene. Băi, ai tornadă, mă! Și proasta stă acolo. Bă, dar cine, Doamne, iară cu, bă! Ce frate au ăștia cu ceara, mă, de bagă ceară în nas, mă, Doamne! Dar uite ce moc are și ăsta. Oh, it's pretty hot. Oh, este foarte cald. Oh, it's pretty hot. Number 2. Numărul 2. Oh, I kind of missed. It's seriously way too hot though. And dripping down my face. Doamne, ferească Dumnezeu să ajung și așa că... Oh my god. Ioi! Bă, cum a făcut? Ai de capul meu! Dacă nu-i dă și o lacrimă, nu e el, mă. I don't think I want to do this side. I don't think I want to do it. Și că nu vreau să fac partea aia, dar n-ai ce să faci, că deja ai băgat acolo, trebuie să scoți afară, că altfel cum mai respiri? Tu să faci... This is gonna be worse, I can tell. Ai terminat? Ia că plânge! Enjoy. Worth it, guys. So you're not gonna eat it? Cred că poți să cere de la ceva bolat. No, with no lettuce. I'm not gonna eat it with no lettuce. Oh, zbura săraca carne din chifla, cum îi zice la ea. I'm not gonna eat it with no lettuce and no cheese. I'm not. Mamă, cine simți, frate, că vrea să se pună pruncul să facă acolo o mâncare absolut superbă, îți trezește ăla să râgâie ca porcul. Mamă, deci ești fericit că nu-s doar eu care tot timpul când mă pun să se întâmplă chestii dubioase. Ain't got no cheese. Auzi? Imediat apare râgâitul. I'm not gonna eat it with no lettuce and no cheese. Ați auzit cum a făcut? Doamne, ce nesimțită e lumea în zilele noastre. I'm not E. eating that with no lettuce. Ce dracu e lettuce? No, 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 no. I'm not eating it. Nici dacă n-are lettuce-ul ăla, nu mănâncă. Ce e ăla? Dă direct pe cameră. Ok, Adi, uite, acesta a fost videoclipul. Bă, zice să fiu, a fost mai mult degustat decât să zic că am râs. Pentru că ceara aia, frate, deci dacă nu a fost ceară la sub braț, ceară în nas. Bine că nu a fost și pe picioare, că dacă era și pe picioare, cred că mă ascundeam și mă băga sub dună în pas și nu mai ieșim de acolo 4 săptămâni. În fine,
și chestia aia cu sprâncenele. Deci astăzi am învățat, fraților, cum să spui sprâncene, cum să te epilezi la sub braț cu ceară, cum să te epilezi în nas cu ceară. Și categoric nu o să fac niciuna dintre astea. Există biguri gen. Da. Bine, guys, asta a fost și reacția mea pentru Phil Army. Why you shouldn't show off outside. De ce n-ar trebui să te dai mare pe afară? Chiar, de ce? Pentru că, da, în fine. Dacă v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canal și să distribuiți mai departe. Lăsați în comentariu următorul clip la care să reacționez, că nimeni nu lasă nimic. Chiar lăsați link, denumirea videoclip, I don't care. Gata, guys, aici se termină reacția. Până data viitoare, v-am salutat!